ziua și bine v-am găsit! Asemenea, Domnul Iisus care a salutat ucenicii săi care după învierea sa erau în frică, în spaimă și erau cu ușile încuiate, Iisus a venit și le-a spus pace vouă. Doresc și eu să vă salut cu pacea Domnului și această pace să umple inimile voastre ca să mergem prin credință și inimile tuturor ca să mergem prin credință orice ar urma și orice s-ar întâmpla. Suntem în ziua de duminică și astăzi este o zi specială în care s-a vestit un post la nivel de țară. Toate bisericile evanghelice sunt în post și Domnul Iisus este Cel care a învățat ucenicii săi spunând la Matei capitolul 6, versetul 16, când postiți, să nu vă luați o înfățășare posomorâtă ca fățarnicii care își sluțesc fețele ca să se arate oamenilor că postesc. Adevărat vă spun că și-au luat răsplata. Ci tu când postești, ungi-ți capul și spală-ți fața ca să te arăți că postești nu oamenilor, ci Tatălui tău care este în ascuns. Și Tatăl tău care vede în ascuns îți va răsplăti. Așa cum am spus, în ziua aceasta de duminică, în care nu avem posibilitate ca să fim în casa Domnului, dar suntem fiecare în casele noastre, cu familiile noastre, noi am vestit un post și în acest post vrem ca să ne rugăm Domnului ca El să ne ajute să ne smerim și să ne pocăim noi, copiii noștri, familiile noastre. De asemenea, să ne rugăm pentru țara noastră, pentru Moldova, ca Domnul să cerceteze și să ajute pe fiecare să se smerească. De asemenea, noi suntem acei care ne rugăm și în această zi vreau să citesc de asemenea din Isaia, capitolul 58, ca să înțelegem care este postul plăcut Domnului. Isaia, capitolul 58, prorocul este cel care spune: strigă în gura mare, nu te opri, înalță-ți glasul ca o trâmbiță și vestește poporului meu nelegirile lui, casei lui Iacov, păcatele ei. În toate zilele mă întreabă și vor să afle căile mele, ca un neam care ar fi înfăptuit neprihănirea și n-ar fi părăsit legea Dumnezeului său. Îmi cer hotărâri drepte, doresc să se apropie de Dumnezeu. La ce ne folosește să postim, zic ei, dacă tu nu vezi? La ce să ne chinuim sufletul dacă tu nu ți-i seamă de lucrul acesta? Pentru că zice Domnul în ziua postului vostru, vă lăsați în voie pornirilor voastre și asupriți pe sebriașii voștri. Iată, postiți ca să vă cerovăiți și să vă certați, ca să bateți răutăcios cu pumnul, nu postiți cum cere ziua aceea, ca să vi se audă strigătul sus. Oare acesta este postul plăcut mie, să-și chinuiască omul sufletul o zi, să-și plece capul ca un piperig și să se culce pe sac și cenușă? Aceasta numești tu post și e zi plăcută Domnului? Iată postul plăcut mie. Dezleagă lanțurile răutății, deznoadă legăturile robiei, dă drumul celor asupriți și rupe orice fel de juc. Împarte-ți pâinea cu cel flămând și adu în casa ta pe nenorociții fără adăpost. Dacă vezi pe un om gol, acopere-l și nu întoarce spatele seminului tău. Atunci lumina ta va răsări ca zorile și vindicarea ta va încolți repede, neprihănirea ta îți va merge înainte și slava Domnului te va însoți. Atunci tu vei chema și Domnul va răspunde, vei striga și El va zice, iată-mă. Dacă vei îndepărta jugul din mijlocul tău, amenințările cu degetul și vorbele de ocară, dacă vei da mâncarea ta celui flămând, dacă vei sătura sufletul lipsit, atunci lumina ta va răsări peste întuneciune și întunericul tău va fi ziua în amiaza mare. Domnul te va încălăuzi
neîncetat. Îți va sătura sufletul chiar în locuri fără apă și va da din nou putere mădularilor tale. Vei fi ca o grădină bine udată, ca un izvor al cărui ape nu seacă. Ai tăi vor zidi iarăși pe dărâmăturile de mai înainte. Vei ridica din nou temelii străbune, vei fi numit dregător de spărturi, cel ce drege drumurile și face țara cu putință de locuit. Dacă îți vei opri piciorul în ziua sabatului, ca să nu-ți faci gusturile tale în ziua mea cea sfântă, dacă sabatul va fi desfătarea ta, ca să sfințești pe Domnul, slăvindu-L și dându-i și dacă îl vei cinsti, neurmând căile tale, neîndeletnicindu-te cu treburile tale și nedădându-te la flecării, atunci te vei putea desfăta în Domnul. Și eu te voi sui pe înălțimile țării, te voi face să te bucuri de moștenirea tatălui tău Iacov, căci gura Domnului a vorbit. Prea iubiți ascultători, astăzi avem acest loc din Scriptură care ne spune și ne îndreaptă cum să postim corect înaintea Domnului. Mulți oameni cred că postul înseamnă să te abții de la carne, lapte, de la ceva, o mâncare specială și să mănânci o mâncare mai mult vegetală, să ai niște restricții, dar postul înseamnă nu doar o abținere de mâncare, în cazul de față să te abții complet de mâncare și să nu bei nici apă, așa cum au făcut oamenii din Ninive, care au postit înaintea lui Dumnezeu și au strigat la Domnul pentru ca să primească îndurare. Și noi suntem în fața unei urgii, în unei situații dificile, a unei boli care se răspândește, care infectează, care omoară și sunt atâtea decesuri deja în lumea întreagă. Dar toate acestea nu trebuie să ne înspăimânteze sau să bage în noi frica, ci dimpotrivă noi trebuie să fim acei care să avem nădejdea că Dumnezeu este cu noi și speranța ne dă putere prin credință să trăim în ascultare de glasul lui Dumnezeu și să facem ce este plăcut lui Dumnezeu. Ce este plăcut lui Dumnezeu? E plăcut lui Dumnezeu ca în zilele acestea noi să ne smerim, să ne gândim mai mult ca niciodată despre cum am trăit, cum am procedat și să ne corectăm. Acolo unde am fost iuți la mânie, să ne pocăim, să ne căim. Acolo unde am fost răi de vorbă, să ne pocăim, să ne corectăm. Acolo unde s-au stricat relații, să ne împăcăm. Și acolo unde în familie nu era pace, să ne cerem iertare unul de la altul. Dumnezeu ne-a dat un timp în care suntem cu toată familia, cu copiii, cu nepoții și este vremea specială în care noi să ne corectăm. Și începem cu familiile noastre. Începem în familiile noastre. De asemenea, totodată ca și biserică, noi suntem astăzi fiecare în casa lui, neavând această posibilitate să fim toți împreună. Și aceasta nu ne aduce mare plăcere, pentru că noi suntem obișnuiți să fim în casa Domnului, suntem obișnuiți să fim împreună și acum ca niciodată înțelegem ce de scumpă este biserica și adunarea celor neprihăniți, celor chemați de Domnul să fie împreună și toți cei care îl iubesc pe Domnul să vină să-L slăvească pe El. Ne aducem aminte și inimile noastre sunt puțin întristate de această lipsă, de această lipsa posibilității ca să avem așa întruniri. Dar noi suntem plini de credință, bazați pe Cuvântul lui Dumnezeu, avem posibilitate ca niciodată să citim Biblia regulat și toată ziua, să citim Biblia și să ne rugăm nu doar o dată pe zi, ci de 3 ori sau și mai des, în care să înălțăm rugăciuni lui Dumnezeu și să ne smerim sufletele noastre.
Prea iubiți frați și surori, iubiți ascultători a Cuvântului Dumnezeu, vreau să vă îndemn ca să postim, ca să fie plăcut înaintea lui Dumnezeu. Postul acesta să fie primit de Domnul. Și de aceea, Domnul spune, postul plăcut mie este să dezlegați legăturile răutății. Să tai inima ta împrejur de tot ce este rău, să golești inima ta de rău și să fie o inimă curată, o inimă în care să locuiască bunătatea, dragostea, îndurarea, să fii un om care să dai milă. Atunci vei putea să împarți pâinea ta cu cei flămânzi, să acoperi pe cei care sunt goi, care din unele motive nu au cu ce se îmbrăca sau n-au ce mânca. De asemenea, Domnul ne îndeamnă ca să deznodăm legăturile robiei. Sunt oameni care țin în robie prin dătorii, prin neiertare, prin mânie. Și Domnul este Cel care ne cheamă ca să dezlegăm aceste legături și să dăm drumul robilor. Doamne, ajută-ne la aceasta. De asemenea, să rupim orice fel de jug. Doamne, ajută-ne și la propriul și la figurat, în toate domeniile, să ne ajute Domnul ca să ne corectăm. Lăcomia, goana după lucrurile lumii acestea, după bani, au pus stăpânire și oamenii neglijau să vină la casa Domnului, să vină la biserică, din pricina banilor și agonisirii. Dar iată că vine vremea care ne arată că aceste valori nu mai sunt importante. Într-o zi vom sesiza că acestea sunt niște gunoaie, așa cum le numește Pavel, și ceea ce este important este mântuirea sufletelor noastre, este pregătirea noastră pentru evenimentele care ne așteaptă și cel mai culminant eveniment, venirea lui Isus, întoarcerea Lui, și noi așteptăm aceasta ca și oameni credincioși, așteptăm că într-o zi vom fi răpiți, vom fi împreună cu El și vom fi în împărăția lui Dumnezeu. De aceea, prea iubiți frați și surori, vă îndemn ca să ne rugăm Domnului, să fim în post, să înălțăm rugăciuni în care să ne smerim și, așa cum bine cunoașteți, toate bisericile au primit acel comunicat din partea Uniunii Bisericilor Penticostale în care avem acest îndemn să ne rugăm pentru a ne smeri noi și familiile noastre, pentru a ne ruga ca să se smerească cei din țara noastră, să ne rugăm pentru autorități, ca Domnul să le dea înțelepciune, să ia decizii corecte, să ne rugăm pentru cei care sunt blocați în diferite locuri și n-au putut să ajungă la locul destinației, să ne rugăm Domnului. Și Dumnezeu care este bun ne va ocroti. Totuși, noi nu suntem fără nădejde, ci bazați pe cuvântul lui Dumnezeu. Noi suntem cei care mergem cu îndrăzneală și spunem, Domnul este păstorul meu, nu voi duce lipsă de nimic. Chiar dacă voi trece prin valea umbrei morții, eu nu mă tem, căci El este cu mine și El este cu tine. El este cu noi și El este credincios. Chiar dacă uneori noi poate nu-L simțim, aceasta nu înseamnă că El nu este cu noi. Iov a avut o senzație greșită, după ce a pierdut totul, el a crezut că Dumnezeu l-a părăsit, dar nu a fost așa. Dumnezeu a fost totdeauna alăturea și aproape de Iov. În situația cumplită, Dumnezeu a fost cu el. Și când a ajuns vremea că Iov era la marginea desperării, Domnul a intervenit și a vorbit. Și Iov s-a pocăit și a fost foarte bucuros de ce că Domnul este cu el și că Domnul este Cel care este de partea lui. De aceea, Domnul este de partea voastră, Domnul vă iubește, ne iubește și pentru noi a murit Isus. Și dacă Isus este Cel care ne-a împăcat prin moartea sa, acum vom trăi prin viața Lui. Pentru toți cei care nu sunt împăcați cu Isus, care n-au luat o hotărâre să se pocăiască, să se întoarcă la Dumnezeu, să se boteze în apă,
vă îndemn, faceți lucrul acesta cât mai curând posibil. Întorceți-vă la Domnul. Iar pentru cei care ați făcut aceasta și ați pășit pe calea Domnului și mergeți pe calea Domnului, mergeți până la urmă, până vom ajunge să depășim și momentul de a trece în veșnicii cu Domnul. Domnul să ne binecuvinteze, Domnul să ne întărească, Domnul să vă sprijinească cu un duc de binevoință. Pentru cei bolnavi ne rugăm ca Domnul să vă dea vindecare și Bunul Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin.